Bun. Avem cariera mea de fotbalist. Right wing. Și hai să vedem. În America, în Statele Unite ale Americii. Agent. Hai, unul bun. Torino. Haide. Bă, vreau un club mare, mă. Să mă vrei. Bine, hai că mă duc în Spania, la cules de căpșuni. Două cluburi mă vrea. Beşiktaş. Să cum îți zice. What? 391 de asisturi. 322 de goluri. Mai multe asisturi decât goluri. Două League title-uri. Niciun Champions League. E grav. Nici World Cup. Ok? Nici Ballon d'Or. E grav rău de tot. Încă o dată. Bun. Iarăși. Right wing. Aici. Încep cariera în Spania la Real Sociedad. În Spania la cules de căpșuni. Ok. Nu. Și... Se vede curent timp. Nu. Stăm la Real Sociedad. Flamengo, nu. Red Bull Salzburg. Serios? Bă, tu vorbești serios? Nu. Getafe. Bă, dar ce naiba am? N-am noroc? Hai. Hai, te rog. Las Palmas. Nu. Newcastle. Au venit Newcastle. Aproape să mai retrag eu și au venit Newcastle. Și acum mă vrea Sporting. Lisabona. E grea. E grele cu viața asta. Doamne. Elastic. Bombastic. Hai. Ceva bun. Un red card. Cred că voi fi vai de steaua mea. Da. Îți vai de steaua mea. Nici măcar League Title. Încercăm din nou. Right wing. Continue. Hai. Empoli. Iar carieră vai de steaua mea. Vai de steaua mea cu asta. Mallorca sau Villarreal.
Monterrey, Frosinone, Villarreal, Osasuna, Union Berlin, Villarreal, Antwerp, Mönchengladbach, Villarreal, Salernitana, tot Villarreal. Hai mă, club mai mare. Nu, în Europa. Hai, Young Boys, da. Nu mă duc la Young Boys, Doamne ferește. Arsenal. La Arsenal mă duc. Fai de steaua mea. Palmeiras. Arsenal. Bournemouth, Inter Miami. Iar Arsenal. Haide bă. Spartak Moscova. Da, Arsenal. Manager la Empoli. Unde am? Și început. Apeniază 657 asisturi. 359 goluri. 156 îți bagi joc din mine. Își bate joc. Yellow card 81, red card 4, league title 7. Ok. Champions League 0. Era și înțeles cu Villarreal. World Cup 0, Ballon d'Or 0. Încercăm din nou. Așa. Right wing din nou. Uitați dacă mai vreți filtre la Dinamo Kiev. Uitați dacă mai vreți filtre să-mi spuneți în comentarii și o să fac. Dinamo Kiev, iar da. Hai că mă duc la Brighton. Girona. Rămân la Brighton, Girona numai 1 milion, Doamne ferește. Napoli. Napoli. Acum. Basel, Napoli. Osasuna, Verona. Napoli. Elfsborg. Napoli. Haide. Manchester United. Unde a toți banii bine. Sevilla. 45. Da. Sevilla. Așa. Management Sevilla. A prins de 607. 589. 31 yellow carduri. Red carduri 0. League Title 4. Champions League 0. World Cup 1. Ok. Și Ballon d'Or 0. Uitați să ziceți în comentarii dacă mai vreți filtre.